Salut, frații mei, și bine v-am găsit la un nou vlogulus. Vreau să vă prezint această bijuterie. Ia uitați-o cum arată. Mașina este adusă din Germania de o lună de zile. Avem pe ea un motor de 3 litri care dezvoltă, cred că, 258 de cai sau ceva de genul, nu știu exact. Este un X3, anul fabricației 2007-2008. Anvelope Pirelli. Credeți-mă că este o bijuterie cum arată. Ia uitați-o, frații mei. Acum am tras o mână de polish. Are farul Xenon, jante, anvelope All Season Pirelli. Hai să vă deschid și pe interior puțin. Interiorul este foarte, foarte curat. Ia uitați. Carte service. Preșul ăsta e puțin murdar, că am urcat acum picioarele mea. Cutia automată. Ia uitați și interiorul. Pe spate. Are piele parțială. Fețele de ușă arată impecabil. Credeți-mă că mașina este foarte, foarte curată. Hai să vă dau și ok. Op. Cum a fost investiți în ea? Aproximativ 1000 de euro. Ia uitați, nu e tocit, nu e nimic la ea. Auziți motorul? N-are marturi aprinși, n-are nimic. Acum să punem ceva motorină. Ia uitați, frații mei, cum arată mașina. Asta nu știu drumul la Xenon. Asta e. Ce zici, mă, îți place asta? Poți să dau. Nu. Asta sunt pozițiile, asta nu e mașina. Are parbriză heliumat. Credeți-mă că e mașina impecabilă. Impecabilă. Și ți-a funcționat. Xenon. Spălător de far. Motorul funcționează impecabil. Ce să vă zic? O să o avem la prețul de, nu știu, cred că 5950 de euro. Cam așa o să punem. Mergem să facem acum câteva poze. Am factură la aia care a fost investiți 1000 de euro. Filtre ulei, amortizoare spate, etc. Pilot automat. Mai multe chestii, mai multe opțiuni. Ea schimbă perfect. Credeți-mă că e o mașină impecabilă. Ce să zic, una peste alta, frații mei, vă aștept să o vedeți, să o vedeți, să o împărați. Să vă deschid și puțin pur bagajul. Nu uitați cum e curat. Deci este nematriculat, are numele de Germania. De la anul se va înmatricula, să fie împărit după 0. Tătuțule, una peste alta, frații mei, vă aștept să o vizionați și să o cumpărați, că e o mașină impecabilă. Vă pup pe toți și ne auzim în următorul vlogulus.